Salut și bine ați revenit la un nou top, de data aceasta cu mistere neelucidate. Sincer, eu cred că pentru orice există o explicație logică, dar cum pentru acestea încă nu s-a găsit una, vi le prezint ca pe niște mistere. Începem topul cu cazul gemenilor Pollack. În anul 1957, două surori, Joanna în vârstă de 11 ani și Jacqueline Pollack de 6 ani, au fost ucise într-un tragic accident de mașină, care a avut loc în Northumberland, Anglia. După un an, mama lor a născut două gemene, Jennifer și Gillian. Cea mică dintre gemene avea semne din naștere exact în același loc ca Jacqueline. Fetițele le-au cerut părinților jucăriile care au aparținut surorilor decedate, fără a ști de existența lor. Ba mai mult, au vrut să meargă într-un parc în care nu mai fuseseră anterior, ci doar surorile omorâte în accident. Un psihanalist celebru în acea perioadă, Dr. Ian Stevenson, a studiat cazul în amănunt, concluzionând că gemenele erau reîncarnarea surorilor difuncte. Un alt caz interesant este al copiilor cu pielea verde. În secolul al XII-lea, doi copii i-au uimit pe locuitorii satului Woolpit, Suffolk din Marea Britanie. Deși la prima vedere păreau normali, cei doi copii, frate și soră, aveau pielea de culoare verde. Vorbeau într-un limbaj necunoscut și nu mâncau nimic altceva decât rășină din păstaie de fasole. Ulterior, culoarea verde a pielii lor s-a estompat. După ce au învățat limba engleză, ei au explicat că provin din tărâmul St. Martin, un loc întunecat unde soarele nu răsare pe cer. Copiii mânau cireada tatălui lor urmărind o rază de lumină, când au auzit clinchetul clopoțeilor și astfel au ajuns în Woolpit. Proveniența acestor ciudățenii nu se poate explica decât prin teorii neobișnuite, cum ar fi copii din dimensiuni paralele sau extraterestri. Un alt caz care îți cam dă fiori este cazul Feliciei Felix Mentor. Ipotetic, Felicia Felix Mentor a murit în 1907 după o boală subită despre care haitienii spun că o fac cei care au fost aleși să devină zombie. În 1936, o femeie îmbrăcată în haine vechi a fost găsită hoinărind pe străzi, căutând o fermă despre care spunea că aparținea tatălui său. Proprietarii au identificat-o ca fiind Felicia Felix Mentor, crezută moartă de mult timp, iar soțul femeii a confirmat acest lucru. Din cauza stării sale de precare de sănătate, a fost trimisă la un spital de stat. Unul dintre doctori i-a descris astfel comportamentul și citez: crizele sale de râs sunt lipsite de emoții și de cele mai multe ori vorbește despre ea la persoana a treia. A pierdut complet noțiunea timpului și este indiferentă la tot ce se întâmplă în jurul ei. Dubios! O tragedie a avut loc în Freiburg, Germania, în anul 1867, atunci când Caroline Walter, o tânără de doar 16 ani, a murit în condiții suspecte. Sora ei a cerut unui sculptor să creeze deasupra mormântului o sculptură în mărime naturală extrem de exactă. Bizar este faptul că în ultimii 148 de ani cineva pune același buchet de flori sub brațul sculpturii și nimeni nu știe cine face acest lucru. Pe locul 5 se află falca de aluminiu din Aiud. Acest obiect în formă de falcă a fost descoperit în anul 1974 pe malul râului Mureș, la aproximativ 2 km departare de localitatea Aiud. Era îngropat 10 metri în nisip lângă două oase de mastodon. Seamănă cu un capăt de ciocan confecționat din aliaj de aluminiu. Ciudat este faptul că aluminiu a fost descoperit abia în anul 1808 și doar din 1885 a început să se prelucreze în masă acest aliaj. Însă se pare că această falcă datează de cel puțin 11.000 de ani, având în vedere descoperirea sa alături de oasele de mastodon. Mulți oameni cred că Pământul a fost vizitat de extraterestri, atât timp cât astfel de obiecte nu aveau cum să fie confecționate acum mii de ani în urmă. Pe locul 4 avem misterul vasului SS Oregon Madden. În iunie 1947, o navă care naviga prin strâmtoarea Maleka a început să trimită mesaje SOS mai multor nave din zonă. Mesajul era următorul: toți ofițerii, inclusiv capitanul, sunt morți, întinși pe jos, în sala de comandă sau pe punte. Posibil tot echipajul este mort. Ulterior a urmat o pauză înainte de ultima propoziție, care a fost: am murit. O navă americană, Silver Star, a auzit mesajul și s-a îndreptat spre vas pentru a investiga. Ajunși la bord, au descoperit că toți erau morți, fiecare dintre victime având pe față o expresie de frică.
Mai mult, brațele erau extinse ca și cum ar încerca să se prindă de ceva. În timp ce Organ i-a transportat spre mal, un incendiu s-a izbucnit la bordul navei și a explodat. Până astăzi nu se știe ce s-a întâmplat la bordul vasului respectiv. O fotografie făcută în anul 1919 a făcut înconjurul lumii. Ce a făcut-o celebră nu sunt personajele care apar în acea poză. Mă rog, nu cele vii. Și mai exact, fotografia este un portret de grup al plutonului lui Victor Godrad, un militar care a luptat în primul război mondial. În poză apare în plus o față ștearsă, despre care se spune că ar fi a lui Freddie Jackson, un mecanic care fusese ucis accidental de o elice a avionului cu doar 2 zile în urmă. Înmormântarea a avut loc exact în același loc în care fusese făcută poza. Membrii plutonului au recunoscut cu ușurință fața bărbatului, ba chiar au presupus că acesta nu era conștient că murise și se prezentase la poza de grup. Pe locul 2 avem avionul ce a aterizat după 47 de ani. Un avion de pasageri care a dispărut fără urmă în anul 1946 pe traseul Rio-Havana a aterizat în luna decembrie anul 1993 pe aeroportul Bogota din Columbia. La bordul său se aflau 36 de schelete. La aterizare s-au găsit cești de cafea caldă și țigări aprinse marca Old Gold, o marcă de mult dispărută. Pe locurile pasagerilor se aflau ziarele zilei cu data de 21/9/1946, care nu erau îngălbenite de vreme și miroseau încă a tipar. Aș fi dorit să pot da o explicație, dar mă aflu în fața unui mister, spune expertul Herman Guvera. Singurul lucru pe care îl pot spune cu precizie este faptul că avionul împreună cu toți pasagerii săi a fost dat dispărut în anul 1943. În timpul unui zbor de la Rio de Janeiro la Havana. Într-un mod inexplicabil, avionul a aterizat în anul 1993 și arată de parcă ar fi decolat ieri. Iar pe locul 1 se află Giugiu de la Torino. Motivul pentru care acest mister se află pe primul loc este datorită importanței sale istorice. Giugiu de la Torino este recunoscut în lumea creștină drept artefactul pe care a fost imprimat imaginea lui Isus după crucificare. Rămâne în continuare un mister neelucidat. În ciuda eforturilor științifice, nu se poate afirma cu certitudine care este perioada reală în care Giugiul a fost țesut și cum s-a imprimat respectiva imagine pe țesătură. Pe țesătură apar 2 amprente, partea din față și cea din spate, a unui bărbat neîmbrăcat, biciuit și probabil crucificat. Conform textului biblic, în a 3-a zi de la moartea lui Iisus Hristos, apostolii Ioan și Petru au intrat în mormânt, dar acesta era gol. Trupul lui Iisus dispăruse, dar giugiul în care fusese înfășurat era aruncat pe jos. Ok, hai să terminăm și acest top, iar acum ca pe final, care variantă a înregistrării vi se pare mai ok din punct de vedere al calității? Aceasta, adică 1, sau aceasta, adică 2? Vă rog tare mult să lăsați un comentariu cu numărul 1 sau 2. 1 fiind prima variantă, iar 2 fiind această variantă. Iar următorul clip va fi făcut în funcție de alegerea voastră. Fie cu prima variantă, fie cu aceasta, a doua variantă. Iar până data viitoare, numai bine! Pa!